Bă, dar nu știu, Cipri cum a intrat în casă direct mort. Instant a murit. Mamă, cerea să-l omor pe Adi, să n-am noroc. Bine că s-a mișcat rapid de colaborare. Bă, de acum a venit tot peste noi. Vine Cipri aici, ce, a, bă, capcană. După ce a murit, i-am omorât pe toți. Vreo 6, cred. Vreo 6. Bun. Chiar, bă, mai e careva afară. Stai să mai intre. Dar mă crezi că acum nu mai intră. Stai liniștit că ești cu mine și știu cum să fac scheme, să îi lovesc de toate direcțiile. Știi, mă fac așa, mă pun în fața lor. Mamă. Bă, dar nu mai intrați pe ușă, bă. Nu mai intrați pe ușă, intrați și voi pe geam. Dă-te, Daniela, că dacă drag, îmi dau în tine, știi? Bă, Pablito, ia, bă, Pablito. Bă, vine Ciprian, bă, ce că trebuie că capcană, să știi, am omorât. Am auzit și eu. A, bă, să știi, supărat era cum o intrat direct mort. Păi și eu de aici am acces la toate direcțiile, știi? Bă, Pablito, tu nu stai bine acolo, că e fix. Păi știu cu aia, dar n-am unde să mă bag. Cum nu, bă, te bagi aici după scaun, uite. Pablito, uite așa. Te pui așa după scaun aici. Te bagi după scaun. Îți las numai ținta afară, știi? Bă, hai că devine amuzant. O pula hipermobilități. Bă, dar de ce premiu plăcut, bă? A, bă, capcană. Aia nu nimic, a face Cipri că termina. E, Pablitos mai omorât. Dar cui familia aia? T-Blood, nu știu cum e, la Ural, așa-i? Auraș, ăla, Auraș, Panger se cheamă, dar las că vorbesc eu cu el. O să vorbesc cu el, de nu se calmează, îl fut în gură. Auraș, ăla. Auraș, bă, Auraș, nu e același om ca Aural, că și ăla fel. Pe Pe server 10. 10, a fost transferat cum a fost transferat și eu. A fost Max Harrison ăla sau cum îl cheamă. Bă, Spune lui Papito că cămătarii vor să-i fure mireasa. Mi-o acum Marius Gabor. bă, dar nu mai bine îi futem în gură? Ce Da. să pornit al meu? Să mai intre cu pune jos arma. Nu mai avem nevoie de armă. Da, intră. Lasă-mă casa deschisă, bă. Ce dracu? Armă? E Bă, închis. mai bine plecăm acum la ăsta, bă. Că ei nu sunt aici. Stai să vină moșene. Mamă, pe ei să vină repede. Bă, dar deschide casa, bă, în caz că mai intră, te putem omorâ. Ce ai zis? Am stat Ante. Zi acum, bă. Am zis că deschide casa să mai intre Cipri și ăștia să-i omorâm. Tu ești african? Am Stai crezut că ești acolo. african. Mamă, Pablito, ce idee mi-ai dat numai că mi-a ales în mașină, bă.
Mamă, Pablito, mânca mea maimuța. Ai deschis casa sau ce? Am închis-o. Bă, vezi că tu ai armură în safe. Daniela și tu aveți armură în safe. Nu o să vezi după cum trag acum după ăsta, bă. Auzi, bă, că o băgat hack-ul. Păi ăsta, a băgat hack-ul. Acum mi-o să cred că e în mișcare și eu omorât instant, auzi. Cine? Stai un minut. Auzi, bă, că ci toți în curte și pe a... O scăteți la port, auzi. Bă, Pablito și Daniela și tu, Beto, puteți să ieșiți mai ușor, că vă urcați rapid din mașini și bam, știi? Eu cu Mia mai greu un pic, eventual dacă ne dăm relog. Bă, nu sau nu. Pablito, mai închisă casa, bă. Cred că acum o deschid. Puneți-vă pe poziție. Bun. Mia, dă-te. În care pula pe câți mi-a aprins și o țigara. Bă, eu sunt și așa. Mi-a aprins țigara acum, vedem că dacă intră... Mai rău cu... Bă, depinde, dă-mă scape. Păi nu, bă. Nu e o fază că țigara te scapă de stres. Să-ți ocupi mintea atunci să fumezi, știi? Și din cauza aia strec nervii, nu că te calmează ea. Na, bă, na. Na. Da, și eu acum ne fur. Care treabă, bă? Ce naiba? LOL! Bă, dar câte arme am luat, bă. Da, dracu, că mi-a furat-o. Bă, cu aia ăștia au hack în pula mea. Am 30.000 de glonțe, ești nebun? Păi normal, bă! Eu aveam 50 de glonțe în încărcător și acum am 560. Bă, 30.000 de glonțe am. Să-mi bag pula. Stai așa. Jai Overmam, ăla îi de la Blood. Nu știu, vedeți că i-aș deschid casa. Bă, dar vezi că tu ții mâna pe microfon. Deschid casa, am deschis casa. Bă, dar vezi că ții mâna pe microfon, bă. Zi ceva. Eu mai aveam încă viață să-l mai omor încă pe unul, că ăștia nu știu să tragă. Hai, bă, mergem la biserică, că e 11. Pablito, păi trebuie să vină și să stai așa.
dai mesaj și, bă, eu zic să mergem acum. Stai așa, stai să vedem dacă mai e cineva în curte. Păi dacă nu mai e nimeni în curte, mergem direct acum. Auzi că e full de cămătare afară. Dar au închis acolo, prostule. Al dracu, prost. Păi eu la fiecare state din ăsta eu fac câte 14 kg plus. State versus OCG. Liniștit. Zi pe mâine, că mâine o să am task de interviu, știi? Și apoi să pot să fac interviurile mai rapide. Dani Game, le-a dat Jane. Bun. Unul de la cămătare s-a dus. Da, de la cămătare ăsta s-a dus. Îți dau pe la chel, dar la bizoruri, în schimb, îți dau skin-ul meu. Dar, în general, o să ai skin-ul ăla cu capul chel. Tot un pic, nu slăbănoc. Nu prea slăbănoc. Stai așa. Sunt rapoarte, bă? Mamă, au făcut Ava rapoarte și ăștia, stai așa. Stai, hack. Nu, bă, zic ce rapoarte s-au făcut acum. Nu, n-ai făcut. Nu. Ava le-a făcut la ăștia, mamă, dar ce-i bagă în jail. Și ăla, Ababan ăla, sau cum îl cheamă, e de la cămătare. L-am văzut azi. Vali lui Adi. Deci care e hack.